Dacă ai chelie sau dacă scade părul și nu vrei chestii complicate, ascultă asta. Păi sincer, eu nu am fost genul să folosesc prea multe produse. Un șampon maxim și gata. Dar am primit gama Regen Expert pentru bărbați de la Plantica și am zis să încerc. Și culmea, e chiar simplu. Ai șamponul, serul și acest minunat Derma Roller. Rutina întreagă îți ia maxim 5 minute, deci nu e genul ăla de tratament complicat absolut deloc pe care să-l abandonezi. Și partea cea mai bună e că după câteva săptămâni chiar am văzut rezultate. Părul cade mult mai puțin, iar în zonele unde se rărea au apărut fire noi. Uitați aici imagini înainte și după. Pentru mine a fost surprinzător să văd schimbarea, pentru că sincer nu mă așteptam la mare lucru. Și asta mi se pare marele avantaj. O rutină rapidă, de acasă, care chiar își face treaba. E genul ăla de chestie pe care o faci fără prea multe bătăi de cap, dar care îți aduce înapoi încrederea în tine. Așa că profitați acum de reducerea de 50% pentru că mai ține doar câteva zile. Intrați rapid pe plantica.ro și luați-vă setul, încă este la reducere. Fugiți pe Plantica!